Tot ceea ce știm despre Sfântul Onufrie cel Mare se datorează mărturiei unui alt monah pe nume Pafnutie, care l-a întâlnit pe Marele Ascet și i-a cunoscut viața. Pafnutie, el însuși un monah îmbunătățit, dorind să cunoască mai bine tainele vieții de rugăciune în singurătate, și-a părăsit mănăstirea unde era monah și s-a îndepărtat în pustie. Aici el a întâlnit pe Sfântul Onufrie, un pusnic înfricoșător la vedere, acoperit doar cu părul bărbii sale lungi, care cobora până la pământ. Speriindu-se de el în prima instanță, a cunoscut apoi bunătatea lui Onufrie și a început să-l întrebe despre viața sa. Cuviosul Onufrie se afla în deșert în singurătate aproape totală de 70 de ani. Nevoile de hrană și le-a stâmpărat cu plantele din jur. Se odihnea în funcție de vreme pe coline, în văile din prejurul său sau în peșteri. Însă Onufrie nu se nevoise așa tot timpul de când plecase din lume. La începutul viețuirii sale monahale a stat într-o mănăstire din Tebaida, la Hermopolis, în Egiptul de astăzi. Aici, în viața de obște, a învățat pentru prima dată rigorile vieții monastice. Auzind tot timpul de exemplu lui Ilie sau al Sfântului Ioan Botezătorul, a hotărât să se îndrepte spre pustiul adânc pentru a se dedica nevoinței în singurătate. Îndepărtându-se mult, a dat peste o peșteră locuită de un pusnic numit Hermes, căruia i-a cerut să-l învețe cum se trăiește în pustie și să-l inițieze în tainele vieții pusnicești. După câteva zile de sfat, acel pusnic a plecat împreună cu Onufrie să-i găsească loc de nevoință. Ajungând în locul ales, Hermes a mai stat aproape o lună cu Onufrie pentru a-l povățui în continuare. În fiecare an îl vizita apoi pe Onufrie până când, la ultima sa vizită, l-a anunțat că va trece la Domnul. Onufrie i-a îngropat cinstitul trup undeva în apropiere. Fiind întrebat cum se împărtășește cu Sfintele Taine, cuviosul Onufrie a răspuns că îi sunt aduse de un înger al Domnului. Viața sa era înconjurată de fapte minunate. Minunat de cele ce se întâmpla cu el, lui Pafnutie a fost dat să audă și profeția lui Onufrie, care l-a anunțat că motivul pentru care se afla acolo era să îngroape trupul lui Onufrie, a cărui viață se apropia de sfârșit. Așa a făcut, însă Pafnutie ne-a transmis și viața Sfântului Onufrie cel Mare, un sfânt aflat la mare cinste în rândul monahilor și al credincioșilor mireni deopotrivă. Antonie, arhiepiscopul Novgorodului, în cartea sa de pelerinaj, atestă faptul că în vremea lui, adică pe la anul 1200, o parte din sfintele moaște ale Sfântului Onufrie se aflau la Constantinopol, în biserica Sfântului Achindin.